Bună ziua, dragi prieteni apicultori! Astăzi suntem în data de 6 iunie 2024 și punem mâncare la roiuri. Deci o mâncare o pun deasupra ramelor, în ramele care le-am făcut cu uluc. E mai ușor pentru albină. Uitați ramele. Merg 3-4 linguri de mere și nu trebuie să care albina merea după diafragmă, să o aducă în cuib. Deci am verificat, mărcile sunt împarecheate, au puiet. Roiurile sunt făcute dintr-o ramă de albină și botcă. Am mai scuturat de la familia de la care am luat rama cu botcă, albinele din clăditor, de pe rama clăditoare. La altele am mai scuturat câte o ramă, deci la albine, deci de la familiile care aveau boci, să le pot scoate din frigurile roirii. Deci astea sunt avantajele ramei cu uluc. Eu am prezentat într-un film modelul meu de rame, mă întrebau prietenii pentru ce este acest uluc. Uitați pentru ce este. Le pui mere, le pui apă, le ușurezi munca. Fiind la început de drum, casa fiind goală, deci le ajut foarte mult. Uitați cum vin toate la mâncare, așa cum vin oițele la apă. Sănătate, să auzim numai de bine și roiuri frumoase vă doresc.